Boschet eu putut Dumnezeu, mătii. Dar de unde-i boschet? Am venit la mătă, la chizda, mătii, tu-s Dumnezeu, mătii. Zici oamenii că am înnebunit ca Dorel, că toată noaptea mă puci la cap. Mai prost ca Dorel. Dacă ești deștept, bag un pula măta. Du-te dracului, bă, boule! Îți spun Dumnezeu, mă, te tai bucățele dacă te pite sigur. Ai câini. Ai câini, mănânci câini la Crăciun, mănânci, dacă nu mănânci pula mea, mănânci. Stai băietul, tot vagon, pula în băiet. Aoleu, e doi n-ai. Mă! Ce vrei să vorbesc frumos? Zi! Zi! Ți-am greșit cu ceva, deși ți-am răspuns. Bine, zi, ai ceva ce servesc, spune. Îți dau, ce-ți dau? Îți dau pula lui măta, ce vrei? Dumnezeu, mă, dar să știi casa ta cu biserica, mă, de prost. Cine îl bine când sunt la magazin, mă trec pe drum acum, ies în fața mea. Dacă nu ți fac bucăți, Dumnezeu mă să-mi treagă.